fraților, să vă spun ce mi se întâmplă, auzi. Să vă spun ce mi se întâmplă. Mă, săptămâna trecută, zice veta mea, zice, Mărine, dă o fugă până la Craiova și ia niște orez. Zic, ce trebuie femeie orez? Ce trebuie orez? Ăsta de aici de la cooperativă, nu e bun, aici nu e bun, nu e bun. Zice, bă, e bun, dar e puțin și e de mult. Zic, păi ție ce trebuie orez? Zice, să avem de Paște. Zice, să avem de Paște, da. Zic, păi ce vrei, să facem Paștele ca chineze, să mâncăm numai orez? Zice, nu mă, să pun în sarmale. Mă, zic, și făcut. Zice, făcut, mă urcai în tren, mă dătei jos de la noi, de la Băile și mă dătei jos tocmai la Craiova. Mă dătei jos din tren la Craiova, mă dătei jos pe peron, nu se fuma. Mă dătei jos, mă dusei în gară. Mă dusei în gară, nici acolo nu se fuma, mă dusei în fața gării. Mă, în fața gării stanu și mi-a luat tutun. Deodată mă uit așa în dreapta mea, văd o fătucă de asta. Văd o fătucă de asta frumoasă, dar cam supărată. Cam supărată, bag seama că stăteai de așa cu botul. Ei, stătea așa. Zic, mă, ce-o fi pățit săraca? O fi mușcat-o Albina, că arăta așa de parcă mă mușcase Albina, auzi la gură. Și mă adusei aminte când îl mușca Albina pe suc al meu. Îl mușca Albina pe suc al meu de loveta și îl frecă cu sare. Îl frecă cu sare chirăii de mama focului. Mă, și după aia ce zis să băucu? Mă, nea Mărine, acum după ce beau lapte, iese direct brânză. Zic, mă, ia cu pâine și faci de o masă și le gumim cu tine, auzi, facem economie. Păi da, facem economie. Mă, să pe așa și mă băgai în seamă, zic, bună ziua, dar ce pățești? Zice, cum adică ce pățești? Zic, ce pățești la gură, ce pățești? Zice, nu pățești nimica, așa suntem noi frumoase. Zic, lasă asta, auzi, dar trenul de întoarcere de la Băilești, la ce linie trage? Că n-aveam ceas și nu știam la ce linie să mă duc. Zice, mă, nea Mărine, liniile să trage în club, auzi? Și făcut semne așa la nas. Zic, nu, doamne, mă, cum vine asta? Adică vine unul și voi trage așa o linie și stați toate ca vacile cu botul la gard să nu treceți de linia aia. Zice, nu, nea Mărine, nu știm atale. Dar băgai de seamă că îmi zisă pe nume, auzi, că îmi să nea Mărin. Zic, de unde mă cunoști? De unde mă cunoști? Zice, te cunosc că nepotul tău sucă îmi dădu poc pe Facebook. Zic, nu, doamne, ia, mă, ce-ți dădu? Zice, îmi dădu poc. Cum adică îți dădu poc așa? Zice, mă, nu mă, nea Mărine, mă ciupi pe Facebook. Zic, aoleu, zăbăucu, asta face acum. Umblă prin Craiova și ciupește femeile nemăritate. Ciupește femeile nemăritate. Că-mi și ăsta să s-a chiar zăpăcitul mai săptămâna trecută. Tractoristul. Zice, mă, nea Mărine, prea te ții din scurt cu munca. Prea te ții din scurt cu munca, dar pe sucă nu ții din scurt. Zic, părinte, ce vorbă ăsta? Cum adică mă țin din scurt cu munca? Cu munca n-ai cum să te ții decât din scurt. Zice, da, ai grijă și ce face nepotul tău? Zic, păi ce mai făcut? Ce mai făcut, zic? Zice, păi sări gardul la mine în curte și speri toate găinile din coteț că vrea el să le facă poză cu telefonul, să le pună pe Instagram. Zic, să le pună pe Instagram? Cum adică să le pună? Să-ți ia găinile. Zice, nu, doar pozele să le pună, ca să-i dea lumea swipe up. Zic, mă, eu știu că e găina ca și o pap, eu nu știu ce e aia swipe up, ce zici tu acolo, îți făcut rău. Zice, nu făcut rău, dar ai grijă de el. Mă, zic, și făcut. Anul ăsta acasă îi găsi telefonul, ascuns așa, un măr mușcat pe el. Îl luai și îl băgai deoparte în calul odaia bună. Păi da, îl băgai în odaia bună după niște perne. Mă, pe pat acolo lângă perne, dormea Bucluc, pisoiul meu, da, dormea acolo. Mă, veni sucă, zice, măi, nea Mărine, măi, doamna Veta. Zic, și eu când o aud că îi zice lui tușa sa doamnă, când e de fapt îi zice tanti, mi se pare că o cam ia la mișto, ea bătaie de joc așa, auzi, da, ea bătaie de joc. Zic, mă reformulează. Zice, mă, nu mă, nea Mărine, că fusă eu de făcut ratele la iPhone și auzi că așa vorbea lumea, cu doamnă. Zic, mă, pentru tine, Veta, e tușă ta, da? Da, zice, văzureți iPhone-ul meu. Zic, mă, nu văzură nimica. Veta, zice, nu văzură nimica. Telefonul vă spun să-i ascuns acolo. Mă, pusă mâna pe telefonul fix, sună pe telefonul mobil. Mă, când sună pe telefonul mobil, l-auzi că urla din pat. Pe pat dormea Bucluc. Când îl văzut pe Bucluc, începu, îmi mânca și telefonul. Și luau Buclucul și începu să-i bage două degete pe gât. Începu să bate la cur. Mă, fraților, nimica nu scoasă de la el. Iar veni la noi Sache, auză păcitul. Tractoristul de, mă, tot ăla care îmbătase, că se îmbătase el, începuse să cânte la Melci Despacito, să scoată coarne catalane. Da, să scoată coarne catalane. Mă, veni la mine și zice, mă, nea Mărine, dar vă că faci Paștele chinezesc. Zic, olele, ce vorbă e asta? Ce vorbă e asta că fac Paștele chinezesc? Zice, păi da, că-l văzut pe nepotul tău cum fugea cu o pisică la sub braț. Zic, fură nebunul pisica, mă, ieși la linie. La linie, în drum, fomeile. Mă, îl văzură pe sucamul ăla? Nu-l văzurăm, că nu-l văzurăm. Zic, mă, spuneți drept dacă îl văzură, îți dau una ce zice. Mă, parcă îl văzut eu pe la mine prin fundul curții, pe la șură, căuta gherlani. Zic, olele, căuta gherlani. Ăsta chiar vrea să fim chinez. Mă duc să-i după el, mă, ce faci, mă, aici? Cum îl găsi, mă, fraților? Mă-l găsi cu șoarece în mâna dreaptă și cu pisucul în mâna stângă. Și zicea, mă,
dacă scoți telefonul, îți dau șoarecele să-l bagi în locul lui. Așa, mă, fraților, și așa petrec eu Paștele. Voi ce făcurăți de Paște? Neamărine, neamărine, mă întreabă Jiu de tine, că te așteaptă suspinând din Băilești să vii râzând.